Bună Pești și bine ai venit la previziunile pentru următoarea perioadă. Menționez faptul că citirea este una fără timp, așadar momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip este momentul în care universul are un mesaj foarte important pentru tine. Să vedem așadar mesajele tarotului pentru tine. Menționez faptul că citirea este valabilă atât pentru cei din zodia Pești, cât și pentru cei care aveți luna, ascendentul, nodul nord sau orice altă legătură cu acest semn zodiacal. Iar dacă ești interesat de cineva cu marcaj în Pești, ești binevenit la această citire. Să vedem ce mesaje are tarotul să-ți transmită de această dată, care sunt mesajele pentru sufletul tău, relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Prima carte pentru tine este 5 de aer sau 5 de spade. Cartea vorbește despre acel moment în care un compromis este prezent în viața ta, într-o situație. 5 de spade reprezintă și o persoană care profită de o poziție în care se află. Dacă ai desemnat un contract, ți-aș recomanda o foarte mare atenție, să citești foarte bine tot ceea ce scrie acolo, dar văd și un compromis în care cineva s-a băgat. Fie că este un compromis personal, deci într-o relație, fie că este ceva legat de zona profesională. Mai avem arcana majoră numărul 15, care vorbește despre o legătură cu un Capricorn, dar și despre o nedreptate legată de zona autorităților sau de o persoană cu autoritate în viața ta. Unii văd aici că ați suferit mult în dragoste sau ați avut parte de o perioadă mai puțin plăcută. În momentul de față avem 7 de spade, da? 7 de spade, care vorbește despre o senzație de tristețe, o senzație de supărare în cadrul unei relații, într-o asociere, într-un contract, într-un parteneriat. Este un moment în care, așa cum am spus și mai devreme, cineva își urmărește interesul într-o situație anume. În mintea ta avem 3 de apă sau 3 de cupe, care reprezintă o bucurie mică, un succes, o petrecere la care tu mergi sau o perioadă bună în plan profesional sau în relația cu cineva anume, pentru că 3 de cupe vine cu acel moment în care experimentezi, înveți, sau mai bine spus simți, da, emoții noi, trăiești lucrurile la un anumit nivel. Simți nevoia aici să te mai distrezi, simți nevoia să te simți bine. În unele cazuri simt aici o energie de triunghi amoros. Da? De triunghi amoros. În inima ta avem 8 de pământ sau 8 de monede, care este o carte a stabilității. În momentul de față, tu ești ocupat cu niște activități legate de casa ta, de familia ta, fie că faci curățenie, fie că ai ceva important de rezolvat pentru viața ta privată. Dorești să repari o relație cu cineva sau ai o activitate în comun cu persoana iubită. Ai niște lucruri foarte importante aici de rezolvat în viața ta. Înveți ceva, faci ceva pentru sufletul tău. La baza manifestărilor tale este 5 de apă sau 5 de cupe. Este clar că acest eveniment neplăcut care a avut loc în viața ta încă își face simțită prezența. Simt că unii pești trăiți încă cu sufletul, cu mintea, în trecut, la o perioadă care a fost sau
trăiți încă în acea pierdere, în acea energie. Sfatul aici este să încerci să accepti ceea ce s-a întâmplat, să înveți lecția și mai mult decât atât, să încerci să ceri ajutorul celorlalți, să vezi exact ce ai tu acum în jurul tău, ce ai la îndemână, de ce anume te poți folosi. În exteriorul tău, arcana majoră, puterea, foarte frumos, o legătură cu zodia leu pentru unii dintre voi. Această arcană majoră vorbește despre o persoană iubitoare, despre o persoană puternică, orgolioasă în același timp, dar văd pe cineva care se simte extraordinar de atras de tine. E un moment foarte plăcut aici. Cineva care iartă, cineva care are compasiune față de ceilalți, în general vorbind. În continuare, avem arcana majoră Împăratul, care îți spune despre o legătură cu zodia Berbec, dar văd aici o legătură cu o persoană care se organizează bine, este o persoană care știe foarte bine ce își dorește. În plan personal, cineva ia atitudine, cineva îți impune niște reguli, se hotărăște ceva important, așa cum am spus aici, legat de o casă, legat de familia ta, dar văd și o nedreptate pe care cineva o simte. În viața ta privată ai pe cineva care are totul foarte bine pus la punct. Este o persoană foarte bine organizată, iarăși. Dar simt aici o oarecare răceală din punct de vedere personal. Ori ești o persoană singură, ori te afli într-o situație în care prietenii se pare că ori nu sunt alături, ori sunt puțini. Pentru cei mai mulți pești, văd că în momentul de față voi treceți printr-o schimbare. Trebuie să învățați niște lecții și anume să lăsați umilința deoparte și să încercați să vă puneți puțin pe primul loc. Pentru că văd aici persoane cu energii total diferite de ale tale. Persoane care încearcă să te țină sub control, însă eu simt aici că tu ai abilitatea necesară, ai iubirea necesară pentru a depăși acest obstacol. Ultima carte pentru tine este pajul de apă sau pajul de cupe. Dacă ești singur sau singură, ai ocazia să cunoști pe cineva la locul de muncă. Este o persoană care te va ajuta să-ți vindeci anumite probleme pe care tu le ai. Niște vești bune care vin din plan profesional. O invitație pe care o primești la un eveniment public. Dar mai văd aici că ai o persoană care ține la tine. Deci dacă ești într-o relație, persoana asta ține la tine, te iubește. Doar că este total diferită de tine. Este o persoană foarte rațională, care știe foarte bine ceea ce face. Da? Mai degrabă aici te-aș sfătui să treci tu peste acel eveniment care te-a deranjat, dacă știi că se poate, dacă nu e ceva grav, bineînțeles. Dacă ești singur sau singură, este cineva care te place, cineva care dorește să fie cu tine. Însă, așa cum am spus, este nevoie să te detașezi de fostele experiențe pe care tu le ai. Dacă îți cauți un loc de muncă, la fel văd șanse aici să găsești. Hai să clarificăm puțin acest 7 de spade, să vedem despre ce este vorba. Aici este o situație care durează de foarte mult timp. Văd totuși că tu ai intuiția necesară pentru a găsi soluția. Ți se pare că ceva este nedrept, că ceva nu este corect, într-o situație legată de studii sau într-o situație legată de o nouă persoană din familie, o nouă casă pentru alții dintre voi. Dar văd totuși și o supărare legată de dragoste. Și o transformare prin care tu ai trecut recent sau printr-o închidere.
Ai reușit, văd aici, să depășești o etapă mai puțin pozitivă din viața ta. Vreau să văd în primul rând acest 5 de apă sau 5 de cupe, despre ce anume dorește să îți vorbească. Vreau să văd spre ce anume tu îți îndrepți atenția, ce lucruri s-au întâmplat aici, despre ce este vorba. Este vorba despre o problemă financiară, despre o lipsă de comunicare care a fost, despre niște probleme legate de o persoană cu uniformă, despre cineva care poate te-a trădat sau care și-a urmărit propriul interes. Dar mai văd aici și o problemă legată de muncă pentru alții dintre voi. Ți-ai dat demisia sau nu mai lucrezi, ai probleme. Să vedem în continuare. Unii văd că nu stați bine financiar, sunt probleme cu banii, dar hai să vedem ce ai tu în momentul de față. Partea bună a lucrurilor. Tu aici ai foarte multă susținere din partea unei persoane care lucrează pe internet, o persoană sau lucrează în zona tehnologiei, este cineva care are legătură cu străinătatea, o altă țară. Văd aici că tu ai o speranță mare, ai o putere foarte mare în tine, de care este bine să îți reamintești și simt că unii dintre voi din acest motiv ați intrat pe această citire. Pentru că era nevoie să vi se reamintească de puterea fantastică pe care o aveți. Tu poți să materializezi tot ceea ce tu gândești, tot ceea ce tu dorești. Opt de monede sau 8 de pământ în inima ta. Îți spuneam că lucrezi pentru un proiect drag ție sau ai niște activități de făcut în casă. Ești preocupat de familie, ești preocupat de repararea unei relații. Totuși văd aici că nu ești deschis în fața unui nou început, pentru că aici mi se arată o bucurie neașteptată sau pentru alți pești este vorba despre faptul că e nevoie să vă renovați casa sau să faceți diferite schimbări în familie, în viața voastră privată și nu prea sunteți voi încântați. Dacă ești singur sau singură, nu te văd foarte încântat în legătură cu o relație pe care o ai tu cu un coleg de la muncă sau cu o persoană apropiată de inima ta. 3 de apă sau 3 de cupe, următoarea carte, îți spuneam despre o bucurie mică pentru tine, despre o relație foarte apropiată pe care o ai cu anumiți colegi de la muncă. Și mai văd aici faptul că ai parte de o avansare, ai parte de mult respect din partea celorlalți. Uite, mai ales dacă ești femeie, nu zâmbești foarte mult, dar încerci, văd aici, să nu arăți celorlalți ceea ce tu simți, ceea ce tu trăiești, mai ales dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, este o femeie aici care îți oferă multă bucurie. Este o persoană puțin mai îndepărtată de tine din punct de vedere fizic, adică este o cunoștință sau este o persoană cu care tu comunici rar, sau este o femeie dintr-un alt oraș sau de la distanță. Văd o întâlnire aici între 3 persoane sau într-un grup mai restrâns. Totuși văd o schimbare, da? Schimbare legată de o lege, de ceva important. Se repetă mesajul și anume că felul în care tu gândești, vezi că te influențează foarte mult în situația asta. Universul vrea să-ți spună că e nevoie de mai multă organizare, e nevoie să găsești un echilibru între emoții și rațiune. Da? Și dacă ești femeie, văd aici o persoană foarte liniștită, intuitivă, este o persoană care te poartă mereu în gând, o persoană care se bucură de prezența ta și care te susține. Este un prieten sincer care, uite, a avut niște pierderi. Puterea. Mai departe, îți spuneam despre o legătură cu zodia Leu,
Dar văd aici că unii treceți printr-un moment în care aveți legătură cu persoane orgolioase. Este și cineva care se simte foarte atras de tine, să știi, dar este aici cineva care are o maturitate foarte mare într-o situație dificilă, pentru că văd niște probleme mari pe care o persoană din viața ta le are. Sunt probleme foarte, foarte intense. Problemele pot fi la muncă, pot fi în viața ta în general. Uite, e o ședință, e o pierdere, e o decizie. Cineva acționează în forță aici. Și uite, este vorba despre o schimbare legată de un drum, o schimbare legată de o lege, da? Sau se schimbă șeful, se schimbă ceva aici. În continuare avem împăratul, îți spuneam despre o legătură cu zodia Berbec, dar tot această carte vorbește despre o persoană cu autoritate asupra ta, din familie. Unii văd că vreți să rezolvați o problemă legală sau o problemă legată de o instituție publică. Dacă ești într-o relație, persoana asta își dorește ceva stabil cu tine, doar că are niște probleme extraordinar de mari în viața lui sau în viața ei. Cineva care face un drum către tine este o persoană care își dorește să călătorească undeva anume. Pentru unii văd o persoană de la distanță, o persoană care te privește de la distanță. Dar uite, văd aici că unii aveți parte de o nuntă în familie, nu este vorba neapărat despre tine, atenție, sau o nuntă în cadrul prietenilor, o logodnă, ceva aici se întâmplă. Însă văd și o persoană foarte sigură pe ea, care își dorește ceva foarte stabil cu tine, dar așa cum am spus, este o persoană mai dificilă. Da? Este o persoană mai dificilă. Următoarea carte, Pajul de apă sau Pajul de cupe, care vorbește despre o invitație pe care o primești la un eveniment, niște vești foarte sensibile care apar legate de muncă, legate de viața ta în general vorbind. Și aici este o veste legată de un final. Ceva se transformă, ceva se închide, o etapă, un proiect, dar această veste să știi că te liniștește. Pentru că, uite, văd că e o bucurie pentru tine, e ca o eliberare. Ceva legat de o persoană mai tânără. Și este o veste legată de o instituție sau de o casă. Această decizie este foarte stabilă, este foarte bună, pentru că, așa cum spuneam, ție ți aduce o bucurie. Bun. Să vedem și Arhanghelul Gabriel, ce vrea să îți transmită, ce trebuie tu să știi. Exact ce spuneam la început. Mesajul este timpul pentru detoxifiere. Elimină toxinele din corpul tău, din mintea ta și din dieta ta. E foarte important acest aspect pentru tine. Ți-am spus că e ceva toxic aici. Să vedem și îngerii romantici ce mesaj au pentru tine, ce trebuie tu să știi. Se accentuează acest mesaj și anume o codependență. Adicțiile, viciile afectează viața ta romantică sau viața ta personală. Cineva are niște probleme. Să vedem în continuare mesaje din partea acestui oracol și mesajul este în felul următor. Dacă tu te întrebi în fiecare zi despre acest lucru, ești în vibrația care trebuie. Timpul va sosi în câteva săptămâni. Foarte frumos. Dragii mei pești, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. De asemenea, te invit cu drag la o altă citire dacă dorești să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.